Salut, bine v-am regăsit, sunt Bux de la Mojo Yachting School și vreau să vă arăt acum volta la tachet, cum se ia o voltă la tachet. Tachetul este această piesă, a devenit omniprezent acum și la embarcațiuni și pe toate pontoanele, în toate marinele, pentru că este o piesă deșteaptă, cu frecare foarte mare pe parâmă și nodul se face relativ ușor și ține foarte bine. Totuși, un pic de atenție acordată acestei volte la tachet nu strică, așa că vreau să vă arăt cum se execută corect o voltă la tachet. Să ne uităm la tachet acum de sus. Ideal ar fi ca tracțiunea, parâma pe care se exercită tracțiunea, să fie într-un unghi cât se poate în lungul tachetului. Așa. Nu e de dorit să fie în felul ăsta, dar uneori sunt situații când nu se poate evita lucrul ăsta, dar așa, ca principiu, ideal ar fi ca unghiul ăsta să fie totuși relativ mic, unghiul tachetului cu parâma. Prima și cea mai importantă mișcare la volta la tachet, esențială, este o tură completă de 360 de grade la baza tachetului. Baza tachetului fiind asta. De ce este atât de importantă tura asta? Pentru că asta preia 70-80% din tracțiunea de pe parâmă, doar prin această înfășurare completă în jurul bazei. Atenție, e vorba de o rotație completă de 360 de grade, nu așa și acum începem să facem opturile pe deasupra. Vedeți, aici nu s-a închis cercul și în niciun caz așa. Dacă faceți așa, e extrem de greșit, pentru că toată tensiunea se transmite aproape direct opturilor de deasupra. Ideea cu volta asta la tachet este să avem o tură la bază și apoi să facem pe deasupra niște opturi, dar aceste opturi nu au nevoie să aibă tensiune pe ele. De fapt, chiar nu trebuie să aibă tensiune pe ele. De aceea este așa atât de importantă tura aia inițială. Acum, după ce ați dat tura inițială, se fac niște opturi, 2, maxim 3, deși cred că 2 sunt suficiente, după care se încheie volta la tachet cu o petrecere pe dedesubtul ultimei bucle. Ceva de genul acesta. Având grijă ca în permanență traversările să fie în cruciș. Acum, de regulă, asta e ce v-am arătat eu, e doar în teorie. În practică nu avem la îndemână acest capăt liber al parâmei. De regulă o să avem, nu știu, niște metri buni de parâmă în plus. Și atunci, volta se execută în felul următor. Se face tura completă la baza tachetului, după care începem să facem un opt, 2 opturi și acum vrem să-l închidem. Vrem să finalizăm volta. Facem o buclă cu parâma care ne-a rămas și pur și simplu o strecurăm peste colțul tachetului și strângem. După care ne uităm un pic să analizăm volta la tachet. Observăm că ultima traversare, penultima traversare de fapt, este de pe partea dinspre mine, tot spre partea dinspre mine. Deci cumva volta la tachet nu este corectă. Nu e nicio problemă, n-avem decât să scoatem bucla de pe colțul tachetului, ea a fost răsucită într-o direcție și să o răsucim de 3 ori în cealaltă direcție, până când ajungem în felul acesta. O punem pe colțul tachetului și acum strângem și suntem absolut siguri că volta la tachet este corectă, că ori a fost albă, ori a fost neagră. Nu? Dacă o schimbăm, e clar că o să fie bine a doua oară. Deci nu vă panicați dacă la început, nu stați să calculați cum o pun pe o parte sau pe alta ca să iasă volta corect. Puneți-o cum vă vine la îndemână și vedeți apoi cu ochiul dacă e bine sau nu. Dacă e bine, o lăsați așa, dacă nu e bine, o întoarceți și o învârtiți și o mai puneți o dată și va fi bine. De ce insist asupra acestei volte la tachet? Teoretic, capătul ăsta, bucla asta finală, nu are nicio importanță din punct de vedere siguranță. Sau n-ar trebui să aibă importanță. Atâta vreme cât tura la baza tachetului a fost de 360 de grade și s-au făcut 2-3 volte pe deasupra, teoretic, aici sus, în vârf, nu mai avem zero tensiune. Asta face și desfacerea extrem de facilă. Dacă cumva nu am dat tura completă sau dacă avem o parâmă
foarte subțire și un tachet gros sau o parâmă foarte alunecoasă. Vedeți și voi la mână dacă mai trebuie încă o tură, dacă mai trebuie încă o voltă pe deasupra, adică chestiile astea sunt așa la bunul simț. Dar în mod normal, o tură completă și 2-3 la bază și 2-3 volte pe deasupra tachetului sunt mai mult decât suficiente pentru ca această voltă să țină. Așadar, încheierea asta de la final este doar o chestie de politețe, de etichetă, dacă vreți, de, nu știu, de bună practică marinărească. Este semnătura pe care o lăsați voi pe ponton față de ceilalți marinari care trec pe acolo și se uită la volta de la tachet cu care e legată barca. Din păcate, o grămadă de volte la tachet, nu numai la noi, dar peste tot, sunt făcute aiurea. Și asta spune ceva despre cel care a făcut-o. Încă o dată, nu este o chestiune de safety, este doar o chestiune de, nu știu, bun simț marinăresc și semnătura noastră față de ceilalți. Așa că vă rog, aveți grijă un pic la această voltă, pentru că înseamnă ceva. În marea schema lucrurilor poate părea puțin, dar să știți că așa pic cu pic se adună niște puncte, așa, niște credite la buna practică marinărească și astea în timp se vor vedea și vor fi în avantajul vostru. Vreau să vă mai arăt, dacă sunt cu tachetul ăsta pe masă, cum se poate lega barca la ponton folosind o parâmă și tachetul de pe barcă și un obiect de pe ponton pe după care să petrecem parâma. În mod normal, cea mai simplă legare ar fi între un tachet de pe barcă, unde se ia o voltă la tachet, cum am văzut până acum, și o acțiune similară petrecută pe mal la capătul celălalt al parâmei. Doar că în momentul în care vreți să plecați cu barca, practic va trebui ca cineva să se ducă pe mal, ori să fie cineva de pe mal, un binevoitor, ori un membru al echipajului, să sară pe mal, să desfacă legătura de pe mal și apoi să sară înapoi în barcă înainte de a pleca barca. Altfel, puteți să o desfaceți și de la tachetul de pe barcă, dar rămâneți cu... parâma va rămâne la mal. O modalitate mai elegantă de a rezolva această problemă este să legăm parâma noastră la tachet, îi facem o voltă la tachet, mergem cu ea până la mal, o trecem pe după un alt obiect de pe mal, un tachet sau o baba sau un stâlp sau un inel de la mal și ne reîntoarcem la tachetul nostru, unde mai luăm încă o dată o voltă. În felul ăsta, cele două capete, să spunem, ale parâmei vor fi legate, ambele vor fi legate pe tachetul nostru de pe barcă și când vrem să plecăm, n-avem decât să desfacem unul din capete, cel de deasupra, evident, iar restul de parâmă să o tragem, să o recuperăm în barcă pe după obiectul de pe mal și am plecat. N-a trebuit să se ducă nimeni pe mal, să ne ajute nimeni de pe mal. Dar, de multe ori, parâmele de acostare sunt destul de voluminoase, sunt destul de groase și dacă sunt și îmbătrânite cu apă sărată, sunt destul de greu de manevrat și devin voluminoase. E dificil să avem două volte pe același tachet cu anumite tipuri de parâme. Și atunci există un artificiu și anume realizăm o să vedeți că marea majoritate a bărcilor au aceste parâme de acostare legate în felul ăsta. Facem un nod de gașă la unul din capetele parâmei. Ăsta e nodul. Și acum îl introducem printre picioarele tachetului, da, la baza tachetului și îl dăm peste cap, peste cele două capete. Și s-a realizat un nod care se numește nod de rândunică, cu care ne-am asigurat unul din capetele parâmei de baza tachetului în mod foarte, foarte fix. N-are cum să iasă, ăsta sub tracțiune se va strânge și n-are cum să sară peste capetele tachetului. Apoi, cu celălalt capăt, mergem la mal, îl petrecem pe după obiectul de pe mal, după babaua de pe mal, ne întoarcem din nou la barcă și acum avem loc să facem o voltă la tachet, pentru că foarte puțin din baza tachetului este ocupată de prima legătură a parâmei.
Da, asta este o modalitate mai inteligentă de a lega barca de mal și o să vedeți că marea majoritate a bărcilor au o parâmă de acostare deja legată în felul ăsta cu un bowline introdus prin baza tachetului, o parâmă care rămâne pe barcă tot timpul în configurația asta și se aruncă doar celălalt capăt la mal, cu întoarcere sau fără întoarcere. Ok, cam asta vreau să vă zic despre Volta la tachet și aplicațiile ei. Ne revedem în curând pentru alte noduri. Salut!